Salutare oameni buni și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. În acest videoclip vă voi povesti despre cursul de depanator TV alb-negru pe care l-am urmat. Din cauza instabilității economice de la începutul anilor 1990, din cauza riscului crescut al șomajului în domeniul proiectării, am ales să fac un curs de recalificare și anume cel de depanator TV alb-negru. Perioada acestui curs a fost marcată de aplicarea practică a electronicii. Am realizat diferite montaje din revista Technium și apoi mi-am folosit cunoștințele pentru a modifica echipamente audio complexe, cum ar fi casetofonul DEC Electromureș 2001. După mai bine de un deceniu, această perioadă de experimente și modificări a fost abandonată odată cu mutarea mea în București, arhiva fizică de reviste Technium fiind lăsată la Timișoara, precum și diferitele montaje. Sper că v-a plăcut acest videoclip și până data viitoare nu uitați de like, share și subscribe. Aștept părerile voastre în comentarii.